Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Fecioară. Să vedem despre ce este vorba. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, de tarot, dar și în talismane. Luna februarie a debutat cu intrarea planetei Venus în Berbec, în zona casei a 8-a pentru voi. Aici regăsim resursele împărțite cu ceilalți, banii veniți de la ceilalți. Regăsim datoriile, taxele, impozitele, asigurările medicale, pensia alimentară, intimitatea. Regăsim și fricile noastre cele mai profunde. Este o casă a morții și a renașterii, care transformă lucruri. În acest sens, Venus, care este zeița frumuseții, cea care ne ajută să înțelegem mai bine relațiile, să ne creștem stima de sine, dar și să avem parte de prosperitate în această viață, intră în semnul de foc cardinal al Berbecului. Atrage magnetic foarte repede lucruri bune în viața voastră. Curaj mai mult să vă înfruntați fricile, intimitate mai mare în relații, puteți să fiți mai pasionali ca de obicei sau mai impulsivi ca de obicei. Vă poate aduce și forme inedite, să achitați niște datorii sau un impuls de moment, dar care se dovedește a fi foarte intuitiv, foarte benefic pe zona afacerilor. În aceeași perioadă, Jupiter își reia mersul direct în Gemeni, pe zona casei a 10-a, unde avem profesia, imaginea publică, menirea, sensul nostru aici pe pământ, cariera. În perioada de retrogradare, posibil voi să fi fost foarte confuzi sau să fi fost o perioadă în care lucrurile nu au mers cum v-ați așteptat voi, adică mai mult discutăm decât facem și implementăm. Pentru că Gemenii reprezintă teoria, iar Jupiter cel care extinde. Multe discuții fără sens. În această perioadă se pot relua, însă de această dată le puteți vedea și implementate sau ceea ce discutăm ajunge să fie concret. Jupiter vă poate ajuta să urcați în carieră în urma unor interviuri, în urma unor probe pe care le dați acum sau în urma unor examene de specializare pe care le puteți susține acum sau din nou. Este o creștere, dar pe baza unor lucruri învățate. Puteți fi văzuți precum un om de bază la locul de muncă. De asemenea, posibil să fi fost foarte mare agitație și suprastimulare. O stare de nervozitate să vă fi cuprins, care acum încetează, vă eliberați din ce în ce mai mult de stres. Marte și Saturn, pe parcursul acestei luni, ne vor aduce un sens mai profund al stabilității. Marte în Rac din casa 11 și Saturn din Pești din casa 7 ne fac să ne simțim mai bine, mai stabili, mult mai în siguranță când vine vorba despre oamenii pe care îi avem alături, despre partenerul nostru de viață, despre contractele stabile, clienți sau prieteni buni, în ceea ce privește viitorul. Vă aduce liniște și siguranță pentru planurile de viitor pe care le aveți sau vă liniștiți voi pentru că emoțional vă echilibrați. Apoi avem luna plină din Leu, care pentru voi se produce în casa a 12-a. O casă care ne aduce în prim plan izolarea, o casă unde ne retragem pentru a ne vindeca. Este și acel loc din harta natală a unui om care oferă indicii despre conexiunea cu divinitatea. Leul este un semn de foc care are o voință de fier, o voință nemărginită. Strălucește, iar o lună plină aduce finalitate și concluzie, puterea de a remedia ceva. Puterea de a reevalua ce vreți, ce doriți și de a implementa toate aceste lucruri, însă din calm și cu un plan foarte bine pus la punct, cu o strategie foarte bună, nu înainte de a lua în calcul lucrurile care vă pot sabota în implementarea planurilor pe care le aveți sau a propriilor voastre dorințe. Sau de ce anume nu puteți spune nu în anumite cazuri. Poate fi pentru unii dintre voi o dorință de a vă elibera dintr-o relație de iubire. Sau poate aveți nevoie de liniște, aveți nevoie de regenerare. Mercur intră în Pești, pe zona relațiilor. Când spunem Pești, spunem visare, imaginație, spunem planul eteric, divinitatea, tot ceea ce există. Casa 7 ne vorbește despre partenerul de viață, partenerul de afaceri, prietenii buni, toate contractele noastre deja semnate, iar Mercurie este planeta intelectului. Așa că februarie poate fi o lună foarte romantică pentru voi. O lună în care găsiți un sprijin real în partenerul vostru de viață sau modul în care acesta gândește este foarte romantic, foarte empatic. Veți avea parte de oameni în jurul vostru empatici pe care vă puteți baza, astfel încât voi să vă simțiți în siguranță.
Atenție că Mercur în pești poate duce și confuzie, neclaritate în comunicare, pentru că acest aspect înseamnă și dislexie. Să nu pot să te citesc printre rânduri sau poate pentru ceilalți, pe parcursul acestei luni veți fi ușor de neînțeles. Încercați să comunicați clar și să transmiteți foarte limpede ce vreți și voi. Marte își reia mersul direct în Rac, pe zona viitorului, în casa 11-a, unde regăsim rețelele mari de oameni, anturajul, planurile de viitor, aspirațiile înalte, meritele noastre, recompensele noastre, popularitatea. În perioada de retrogradare, Marte a întors totul cu susul în jos, mai ales în Rac care este un arhetip al trecutului. Posibil să fi fost foarte multe lucruri de care ați depins, care au fost condiționate de familia voastră sau care au fost în strânsă legătură cu familia voastră. Posibil să fi fost voi foarte emotivi, foarte nostalgici, melancolici sau lipsiți de încredere că viitorul poate fi bun. Poate nu aveți pe deplin încredere în ceea ce se întâmplă în acest moment în lume. Poate aveți și voi dubiile voastre, însă Marte direct în Rac cu siguranță vă va ajuta să vă sporiți încrederea și să prindeți așa curaj, elan către planurile pe care vi le trasați acum. Unii dintre voi vă doriți o familie și o puteți obține. Pare că acesta este sensul, familia și doar familia. Tradiția, să spunem așa. Poate fi și o perioadă în care vă găsiți locul sau vă mutați într-o altă casă. Iar spre sfârșit de lună avem evenimentul de lună nouă din Pești, tot pe zona relațiilor. Dragostea plutește în aer, totul este un vers și o melodie. Peștii, așa cum am spus, sunt un semn al poeților, foarte artistic, foarte vizual și foarte extrasenzorial. Intuiția voastră crește în afaceri sau în legătură cu partenerii voștri de viață. Puteți cunoaște pe cineva pe parcursul acestei luni dacă sunteți singuri și va fi nevoie să fiți precum un poet sau respectiva persoană vă inspiră. Vă inspiră să scrieți versuri, vă inspiră blândețe, empatie, are o carismă foarte eterică și parcă este ruptă din bazmă. De asemenea, lucrurile în relația existentă pe care o aveți parcă se îmbunătățesc sau trebuie cumva clarificate pentru că toată lumea are așteptări de la celălalt, dar fără să fie foarte clar sensul către care vă îndreptați. O lună foarte bună să ancorați ideile voastre, să le puneți în practică. Să vedem mai departe ce ne spune energia. Totul este în regulă pentru voi pe parcursul acestei luni, lucrurile se liniștesc, ceea ce v-a deznădăjduit, ceea ce v-a stresat anterior, să știți că se diminuează. Este o confirmare că ceea ce aveți în minte se poate rezolva. La revedere! Vechi, bine ai venit nou în viața mea. Este ca un fel de resetare interioară. Când vine vorba despre emoții, despre carieră pe alocuri, dar și despre relații. Este ca și când, dintr-o dată, oamenii parcă nu mai sunt egoiști. Oamenii care vă înconjoară, apropiații voștri. Prieteni buni, un partener de viață de încredere, un partener de viață empatic și care vă simte, parcă vă citește gândurile. De asemenea, o oportunitate fantastică să cunoașteți o persoană nouă, alături de care să întemeiați o familie. Exprimă-ți individualitatea. Este fix acel eveniment de lună plină din Leu despre care vorbeam, din casa a 12-a, care spune și ce vrei tu. Pentru că există, sub o formă sau alta, o tendință de a te lăsa foarte puternic influențat de ceea ce vor ceilalți. Să le faci pe plac sau să trăiești cumva în umbra dorințelor celorlalți. Iar în această lună ai oportunitatea fantastică de a ieși în lumină, de a transmite clar, empatic și cu blândețe și ceea ce contează pentru tine. Regina de monede și arhetipul taurului. Prosperitate financiară, lucruri care sunt mai clare. O avem aici pe Venus, care a intrat în berbec, în zona intimității. Prind curaj, sunt mai îndrăsneți să fac afaceri sau sunt mai îndrăsneți când vine vorba despre resursele împărțite. Prind curaj și am un plan să achit niște datorii. Un plan pe care știu că îl pot duce la bun sfârșit. Știu că pot face mai mulți bani sau știu că mă pot descurca. Regina de monede vine cu stabilitate, foarte multă pe parcursul acestei luni,
cu calm, foarte mult calm, ea are lucrurile sub control, indiferent de situația cu care se confruntă. Să vedem, la nivel de plan emoțional, financiar și pe relații, ce ne transmite energia în continuare pentru luna februarie. Absolut senzațional. Comunicare foarte clară, blândă, plină de compasiune și de înțelegere. Gândim la fel, dar mai presus de toate ne simțim și ne citim reciproc gândurile unul celuilalt. Este o lună de angajament. Este o lună în care cei singuri, uite, pot cunoaște pe cineva și este ca și când se face dreptate, dar mai frumos spus de atât, este ca și când a venit timpul. Meriți asta și acum vezi calea, vezi drumul, cunoști, vezi în fața ochilor tăi pe cineva. Poate fi și o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi aici, foarte romantică, foarte frumoasă. Cei care sunteți în relații deja formate, este armistițiu, este un acord de pace între părți, în sensul că este o lună în care veți avea parte de înțelegere. În casa voastră sunt angajamente ferme, sunt afaceri sau discuții care implică planul de viitor, călătorii sau copiii voștri. Pot fi aici implicații financiare, lucruri care se echilibrează în viața voastră, poate fi atragerea de fonduri din străinătate pentru unii dintre voi. Este o lună care vă îndeamnă la calm înainte de a acționa. Asul de spade vine cu foarte multă comunicare, vine cu o situație de genul ce spunem mai facem. Sau se clarifică situațiile acelea de viață în care una spuneam și alta făceam. Este reciprocitate, înțelegere foarte multă. Aveți arcane majore plus asul de spade, care vine cu telepatie, cu citirea gândurilor. Cavalerul de monede, ne îndreptăm încet și sigur către echilibru și stabilitate. Mă îndrept încet și sigur către găsirea unui partener empatic, potrivit pentru mine. Mă îndrept încet și sigur către acele planuri pe care le am alături de partenerul meu de viață. 8 de cupe. Mă îndepărtez de fluctuații financiare, mă îndepărtez de situații de viață unde una cred și alta se întâmplă, sau de oameni neserioși, de oameni care nu se țin de promisiuni, de cuvânt, oameni care poate mint, sau oameni care poate nu spun ceea ce își doresc cu adevărat. Asul de monede a apărut la un semn așa, dacă nu mă înșel, la rac. Poate aveți legătură cu cineva din acest semn. Vorbim despre o perioadă în care vă îndreptați către ceea ce vă doriți și puterea gândului vostru vă duce în fața unui fapt împlinit. Aveți o certitudine, puteți vedea împlinit un vis cu ochii. Așa cum am spus, poate fi o cerere în căsătorie foarte romantică, avem luna nouă în pești, avem luna plină în casa a 12 în leu, poate fi o petrecere surpriză, un eveniment organizat în secret unde să fiți surprinși. Cei care sunteți în relații deja formate, aici vă eliberați de niște datorii sau de niște condiționări vechi, parcă și voi și partenerii voștri de viață deveniți mai înțelepți, vă cunoașteți din ce în ce mai bine, rezonați din ce în ce mai mult unul cu celălalt. Sunt contracte noi, prosperați voi la nivel de afacere, voi la nivel de relație, pe zona financiară. Aici avem simbioză și uite fix semnul peștilor, unde voi aveți casa relațiilor. Sigur că puteți întâlni pe cineva. Este un potențial pe care îl aveți, cel pe care eu îl redau aici, și care se poate manifesta fără dar și poate în viețile voastre, în funcție de cât de mult credeți voi că puteți face aceste lucruri. De asemenea, puteți sărbători ceva în familia voastră, ceva ce are legătură cu locul de muncă, o extindere, o expansiune, o ascensiune, o promovare. O lună extraordinar de bună pe zona relațiilor, în care lucrurile se vor îndrepta către bine. Uite, toată energia din casa 8-a care acum se corectează și se îndepărtează de voi. Venus în berbec vă va ajuta să îndepărtați unul câte unul
obstacolele din calea voastră, incertitudinea, fluctuația financiară, discuțiile inutile, ați fost confuzi, ați fost contrariați, v-ați gândit, v-ați răzgândit în anumite privințe la nivel financiar, v-ați pus întrebări ce să fac, cum să schimb și ce să schimb. Iar această lună februarie va aduce soarele mic, asul de monede, va aduce o nouă oportunitate sau prilejul să luați o hotărâre care pentru voi înseamnă stabilitate economică sau financiară. Sunt niște documente pe care acum le soluționați, sunt niște proiecte pentru care ați lucrat mult, s-a vorbit mult la locul de muncă, poate fi un examen pe care îl luați, pot fi niște interviuri pe care le dați acum pentru găsirea unui loc de muncă nou sau pentru a urca în companie, la locul de muncă unde lucrați, și 9 de monede. O garanție, încredere foarte mare că reușiți, dar mai mult decât atât este un 10 de monede aici. Rezolvarea unor chestiuni financiare care au legătură cu familia voastră sau idei care atrag după ele însele stabilitate financiară la nivel de familie. Este vorba despre credința voastră și despre ceva ce are legătură cu străinătatea sau cu mijloacele de transport, cu călătoriile pe distanțe lungi, chiar cu spațiul aerian, cu transporturi, comerț, import, export, poate pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre deschiderea unei afaceri, însă fără a vă îndepărta de contractul de muncă stabil pe care îl aveți. Mai există o sursă de venit pe care o puteți accesa în acest moment și cu siguranță vă vine o idee. Să vedem la nivel emoțional. Uite ce frumoase cărți aveți voi pentru luna februarie. După atâta frig și ploaie, iar se arată soarele. Exact soarele mic pe care cavalerul de monede îl ia și merge mai departe, își ia șansa. Apare pentru tine o șansă după o perioadă de confuzie sau după niște temeri pe care le-ai avut, pentru că nu vedeai soluții, nu vedeai cum s-ar fi putut rezolva o încurcătură, o situație de care te-ai lovit, o provocare pe care ai traversat-o, o apăsare. În această lună se poate rezolva ceva cu foarte mult calm. Ceva a oscilat, posibil la nivel material sau poate starea voastră de sănătate a fluctuat foarte mult, iar acum ai o posibilitate să te regenerezi pentru că începi să urmezi un tratament, îți iei un angajament față de tine însuți sau însăți să ai mai mare grijă de sănătatea ta. Pe de altă parte, este o hotărâre, ori a ta față de ceea ce ți-ai propus, ori a cuiva față de tine. Este, așa cum am spus, o ofertă de muncă sau o cerere în căsătorie pentru unii dintre voi, sau poate un nou contract de muncă, un plan pe care l-ai alături de partenerul tău, inclusiv pentru achiziția unui imobil. 3 de bâte. O așteptare care ia sfârșit. Ai așteptat să vezi cum se așează lucrurile. Iar începând cu această lună pentru tine, lucrurile se așează așa cum am simțit de aici, într-un 10 de monede. O familie stabilă, o relație stabilă, o soluție pentru o anume provocare pe care o ai, o creștere la nivel financiar sau stabilitate la nivel financiar în urma unei fluctuații. O idee de afacere, o nouă sursă de venit. La nivel medical, s-ar putea să fie avut provocări pe partea de aparat respirator, s-ar putea să fie avut ceva provocări pe partea de articulații. Toate aceste lucruri se pot ameliora în baza unei rutine foarte sănătoase sau a unui tratament de care trebuie să te ții. Fie este vorba despre mișcare, ai nevoie de mișcare sau ai nevoie de o dietă, dar foarte sănătoasă, care să implice foarte multe fibre. Atenție la carbohidrați, atenție la alimente care vă irită, vă inflamează corpul. Se îndreaptă către voi ceva foarte bun, vești, informații care au legătură cu prosperitatea. Atenție unii dintre voi și la rinichi, la conflicte de teritoriu, la supărări, când vine vorba despre a împărți ceva cu cineva. Poate cineva nu a fost corect cu tine sau poate ți se pare că situația este puțin nedreaptă. Toată această energie a lunii februarie te ajută să stabilizezi situația care pe tine în acest moment te supără sau te
îngrijorează cel mai tare. Este o lună de simbioză. Tu cu dorința ta, tu cu partenerul tău de viață. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, prieteni foarte buni care te ajută. Oameni care te ajută, oameni care sunt prietenoși, dezinteresați, au suflet bun și te ajută necondiționat. Transformare și bucurie, foarte multă bucurie și foarte mult calm. O lună lipsită de griji sau o lună în care ți revii după mult stres, după multe discuții inutile sau discuții care nu s-au concretizat până acum. Poți vedea niște rezultate concrete și te eliberezi. Te eliberezi, te poți relaxa. Te rog, ai răbdare, am doar 9 ani. Oameni care s-au purtat imatur, care nu s-au ținut de cuvânt. A fost foarte mult haos la nivel mondial, așa. Lucrurile se mai liniștesc puțin. Mult spus, dar să avem încredere în lucrurile bune. O lună plină de creativitate și de armonie. Îți pot veni niște idei pe care înainte nici măcar nu le aveai la îndemână în minte, nu-ți veneau în minte. Sănătatea ta se poate îmbunătăți, uite. La nivel de sănătate, aici trebuie să fii foarte serios, să-ți dorești să faci ceva. Pentru alții dintre voi este o schimbare de tratament. Ori sunteți mai apreciați, o discuție pe care o porți, care sigilează o afacere, o decizie pe care o iei, care are impact pe termen lung și foarte lung. Dragostea plutește în aer. Pentru unii dintre voi poate fi o lună de miere, o cerere în căsătorie sau participați la un eveniment, cineva din familia voastră se căsătorește, vă bucurați. Regenerare celulară, regenerare financiară, contracte. La nivel de afacere vă merge mai bine sau vă puteți găsi un loc de muncă mai bun, mai stabil sau chiar un loc de muncă dacă nu aveați unul. În zona aceasta a înfrumusețării, ori lucrați în domeniu, unii dintre voi și veți vedea că veți avea din ce în ce mai mulți clienți, ori este vorba despre o revenire și despre o situație care devine mai ușoară pentru voi, se înfrumusețează ceva. Aveți un talent nativ, unii dintre voi pe care îl puteți descoperi acum sau niște vești, ceva, o informație pe care o auziți, care vă dă la propriu aripi și încredere în ceva anume în viitor. Pentru alții dintre voi este o vacanță foarte frumoasă în care mergeți sau ar trebui să vă planificați o vacanță, iar pentru alții chiar văd aici o croazieră, o lună de miere, o călătorie sau poate fi un parcurs foarte frumos în relația pe care o aveți sau să cunoașteți pe cineva care nu este de aceeași naționalitate cu voi. Cineva din trecut poate reveni în viața voastră pentru unii dintre voi, ori prieteni buni cu care vă revedeți acum cu drag și este o însemnătate în această poveste, ori cineva cu care ați avut o relație și acum lucrurile între voi se pot schimba. Vă puteți schimba aspectul fizic, vă transformați, deveniți voi mai magnetici, mai atenți la voi, mai pedanți unii dintre voi, o inimă plină, o bucurie. Discuții care aduc la schimb bucurie sufletească. Din nou o lună nouă și spirala vieții. Acea lună nouă din Pești este, sau se poate traduce, totul este posibil. Armonie în casă și protecție în casă. Armonie, bani, armonie în cuplu. Avem fix semnul vostru, sunteți primii care aveți prezentă energia voastră în citirea voastră. Sunteți bine, exact așa, sunteți foarte bine pe parcursul acestei luni. Și avem inițialele D, P, X, V, Y, S, Q, T, L, B, Y și M. Un mit, se rezolvă ceva. Vă convingeți, căpătați claritate asupra unor lucruri despre care înainte nu știați ce să credeți.
Alții dintre voi atingeți un prag de stabilitate, atingeți ceva ce vă doriți, se întâmplă ceva foarte bun pentru voi. Înfloriți. Sunteți înfloritori. Unora dintre voi vi se iau ani de pe chip, întineriți. Vă puteți regenera, pur și simplu înseamnă regenerare sau lucruri foarte bune. Ceva legat de curier, de transporturi, de expediere, de relocare poate fi aici. Puneți punct unii dintre voi, finalizați ceva și finalizați cu succes, scoateți pe piață un produs, poate unii dintre voi. Voință. Tot ce trebuie să aveți în această lună este voință și pe lângă voință încredere. Pentru alții dintre voi este un contract important pe care îl puteți semna, niște datorii pe care le puteți achita. Pentru alții dintre voi este o reluare, o revenire asupra unor lucruri, asupra unor discuții care de această dată se concretizează. Un tratament VIP, ceva premium. O situație fantastic de bună care se prezintă în viața voastră, o mare oportunitate. Dacă sunteți artiști, puteți lansa pe parcursul acestei luni un hit, o melodie care sigur că va avea succes la public. Este momentul potrivit. Pentru alții dintre voi sunt niște drepturi de autor aici, drepturi de proprietate intelectuală, ceva de genul acesta. Poate scrieți niște cărți, acum puteți publica, acum puteți susține niște examene sau vă pregătiți o lucrare de doctorat unii dintre voi. La nivel medical, trebuie să încheiați ceva, trebuie să completați ceva pentru a vă îmbunătăți starea de sănătate. Niște animale de companie sunt aici, niște pisicuțe, poate adoptați sau poate ar trebui să vă folosiți de calitățile acestora, poate căpătați un al 6-lea, al 7-lea simț și vedeți mai clar niște lucruri pe care alții nu le văd și nu trebuie să vă obosiți în a le explica, pentru că dacă nu le văd, înseamnă că nu pot oamenii respectivi. Realitate, o persoană care este sinceră cu voi, puteți cunoaște pe cineva sau pur și simplu vă puteți baza pe partenerul sau partenera voastră de viață pe parcursul acestei luni. Este o lună care pentru voi deschide o mare, mare, mare oportunitate. Eu vă doresc multă putere, multă iubire, multă sănătate, să puteți atinge acest potențial spectaculos, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!